Astăzi am decis să parcurg de unul singur un traseu cu plecare din Ciznădioara pe marcaj triunghi albastru, paralel cu Valea Argintului. Acesta iese din localitate și, după ce trece pe lângă monumentul natural Piatra Broaștei, continuă șerpuind printre culmile împădurite. După câteva sute de metri, în dreapta este poteca ce duce spre Cătunul Prislop. De aici o iau la dreapta pe o potecă ușor vizibilă, care urcă abrupt spre locul de belvedere Stânca Prislop. Speranța zilei de astăzi este să surprind ceva animale sălbatice, dat fiind faptul că frunzele nu s-au desfăcut și orice mișcare se poate vedea la mare distanță. De asemenea, voi instala o cameră de supraveghere dotată cu senzor de mișcare, pe care o voi ridica peste 2 săptămâni. Așa, poate voi avea norocul să surprind animale sălbatice. Fac un popas pe stâncă și urmăresc culmile din partea opusă, dar, din păcate, nu se vede nicio mișcare printre copaci. Închei pauza și cobor cu grijă spre traseul marcat pentru a găsi un loc adecvat de instalare a camerei. Am găsit un mic pârâiaș și urc pe firul lui să văd dacă am noroc de o poziție convenabilă. Aici, printre frunze, găsesc o salamandră de foc, o prezență obișnuită prin zonele mai umede din pădurile noastre. Nu mă decid unde să fixez camera și pornesc mai departe. La câteva sute de metri după ce trec peste un pod betonat, tot în dreapta dau peste un pârâiaș. Aici decid să părăsesc marcajul, o iau pe o potecă destul de vizibilă și pornesc pe calea ei, urcând vertiginos pe stâncile golașe. Cu cât merg mai mult, poteca este tot mai vizibilă și am speranța că, într-un final, mă va duce acolo unde intuiesc, adică să intersectez drumul marcat cu cruce albastră care pleacă din Cătunul Prislop și duce la refugiul Rosengarten. Dacă nu va fi așa, mă voi întoarce și voi încerca altă variantă. În depărtare, vârful Prejba străjuiește acoperit de zăpada căzută de curând. Traseul meu trebuie să treacă pe după acel deal, așa că măresc pasul ca să mă pot încadra în timp. Ajung în sfârșit la cel mai înalt punct, unde fac un popas și admir peisajul. Drumul pe care îl căutam îl văd în stânga și răsuflu ușurat că nu am greșit cărarea.
În toată această zonă montană abundă căbănuțele construite de ciobani de-a lungul timpului. Unele sunt funcționale, altele sunt părăsite și devastate, dar toate dau un farmec aparte muntelui. Pornesc din nou la drum și trec pe lângă o căsuță ce pare părăsită și, deși arată bine la exterior, înăuntru ar trebui o mână de gospodar. Ajung pe drumul cu marcaj cruce albastră și îl urmez prin pădurea parcă adormită până ajung la o țeavă care captează apa unui izvor. Lângă ea, diocei și flori de pădure înviorează peisajul. În scurt timp văd ieșirea din pădure și mă apropii de refugiul Rosengarten. De la refugiu urc spre vârful Drăguț, menționat în filmul anterior, iar de aici mă așteaptă o nouă coborâre destul de lungă. O scurtă privire spre Valea Sadului și merg mai departe pe traseul de creastă care trece pe deasupra căsuței MGS și continuă spre Păltiniș. Dar drumul meu se oprește aici, pentru că trebuie să am timp și de întoarcere, așa că o să testez o altă variantă de parcurs. Cobor pe drumul care duce spre comuna Rășinari, un drum lung cerpuind printre pajiști și zone împădurite. Ajung la un fir de apă, iar harta îmi spune că trebuie să părăsesc drumul și să urc pe o cărare puțin vizibilă, care ar trebui să mă scoată la o pajiște de unde să continui spre drumul nemarcat parcurs de dimineață. Dacă la peste 1000 de metri copacii sunt înfloriți, înseamnă că gerul de acum 3 zile nu i-a afectat. Fac o scurtă pauză pentru odihnirea picioarelor. Mai arunc o ultimă privire atentă peste culmile împădurite, cu speranța că pot surprinde ceva deosebit, dar nici acum nu zăresc măcar unul din miile de urși care se zice că trăiesc aici. După ce am amplasat camera într-un loc pe care nu vi-l divulg, pornesc la vale spre drumul forestier și de acolo către Ciznădioara. În total au fost 7 ore de drum cu aproape 17 km parcurși și peisaje minunate care rămân așezate în memorie în folderul cu bucurii.